Adică, nu vă supărați. Dar cine sunteți dumneavoastră? Ce-ți pasă? Încă să-i spun. Să-i spui atât, că l-am căutat eu. Numele dumneavoastră, madame. Mă cunoaște dumnealui, suntem amici. Bine, madame. Ah, și să-i spui că l-aștept negreșit. Unde? Știa dumnealui, nu vrea să vină neapărat. Prea bine. Ai înțeles? Am înțeles. Corbat. Mă traduce la sigur. De 8 zile nu l-am văzut. Îi scriu. Piticule. Magafa pleacă mâine, miercuri la Ploiești. Rămân singură și foarte rău bolnavă. Fino negreșit. Am postă să
ta. Trebuie